Salut! În continuare, voi prezenta mașina autonomă pentru tuns și întreținut gazonul Redback RM18 APP. Este destinat întreținerii gazonului pe suprafețe cuprinse între 50 și 600 de metri pătrați, a căror delimitare se face cu fir perimetral. Lățimea de tăiere la o singură trecere este de 18 cm, iar înălțimea este reglabilă între 20 și 60 de mm. Acumulatorul este litiu-ion de 28 de volți cu 2 Ah, având o capacitate de 56 de Wh. Robotul este prevăzut cu senzor pentru obstacole, senzor de ploaie și senzor de ridicare sau răsturnare. Nivelul de zgomot este redus de numai 60 de decibeli. Acestea sunt toate elementele care sunt incluse în setul de livrare. 100 de metri de cablu perimetral care este livrat pe o bobină, fiind ușor de derulat, 150 de cârlige din material plastic pentru fixarea cablului de delimitare, 6 șuruburi pentru fixarea stației de încărcare, alimentatorul care împreună cu un cablu de prelungire are lungimea de 8 metri. Alimentatorul furnizează 32 de volți cu 1,8 Ah. Conectorii sunt prevăzuți cu garnituri de etanșare tip O-ring, fixarea fiind realizată prin înșurubare. Repetitorul pentru conectarea la Wi-Fi împreună cu alimentatorul. Comutatoarele pentru selectarea canalului de comunicare cu robotul. Robotul și repetitorul trebuie să fie pe același canal. Aparatul este livrat cu 3 seturi de cuțite, unul montat și 2 de rezervă, cu tot cu șuruburile de fixare. Reglajul înălțimii de tăiere este cuprins între 20 și 60 de mm. Cuțitele sunt mobile, cu extindere centrifugală. Acestea sunt reversibile și pot fi întoarse de 4 ori înainte de a fi necesară înlocuirea. Lagărele cuțitelor sunt din bronz, un material cu frecare redusă. Șuruburile sunt prevăzute din fabrică cu un adeziv pentru blocare tip Loctite. În setul de livrare sunt conectorii terminal pentru cablu care simplifică legarea firului perimetral la stația de încărcare. Pentru instalare trebuie trecut cablul perimetral pe substația de încărcare prin ghidajele prevăzute special. Stația se fixează în pământ cu cele 6 șuruburi din material plastic, apoi se instalează cablul de delimitare. Distanța dintre fir și obstacolele pe care le delimitează trebuie să fie de minim 35 de cm. Cablul perimetral nu trebuie să se intersecteze. Schimbarea direcției se face cu unghiuri largi, cuprinse între 100 și 180 de grade. În locul unui viraj de 90 de grade, se vor face 2 de 45 de grade, astfel încât robotul să le poată urmări cu ușurință. Obstacolele interioare perimetrului se ocolesc cu firul de delimitare, asigurând o distanță minimă de 35 de cm. Firele de intrare și ieșire către zona delimitată, așezate paralel la o distanță mai mică de 5-10 mm, vor fi ignorate, iar aparatul va trece peste ele. Instalarea cablului perimetral. Voi prezenta prima dată câteva erori de conectare care pot face aparatul să nu funcționeze. Aceste erori sunt conectarea inversă, capătul care trece pe sub bază la borna minus, sau conectarea cablului la circuitul perimetral, alimentând și bobina cu cablul rămas. Bobina va produce interferențe ce pot să afecteze sistemele de navigație ale aparatului. Acesta este bâzăitul produs de bobina pe care am introdus-o în circuit. Din cauza acestor erori de instalare, robotul este dezorientat, având un comportament anormal, însă nu este defect. Iată câteva dintre manifestările aparatului la conectarea greșită. Se învârte în cerc la scurt timp de la ieșirea din stație, nu pornește sau se oprește la scurt timp cu eroare de forma F1 sau E3, încearcă să iasă din stație mergând în direcția inversă, etc. Remedierea este foarte simplă. Se refac corect legăturile cablului perimetral. Se leagă cablul cu respectarea polarității, firul de substație la borna plus și se elimină bobina din circuit, fie prin legarea cablului la stație înaintea bobinei, dacă montajul este nefinalizat, sau prin tăierea cablului la lungimea corectă, dacă instalarea este în formă finală. Capătul care trece pe substație se leagă la borna plus, iar celălalt la borna minus. Dacă instalarea este realizată corect, robotul va tunde prima dată perimetrul, apoi, în linii drepte cu schimbarea direcției la obstacole, întreaga suprafață.
Meniul disponibil pe robot are următoarele secțiuni. Codul PIN de securitate, care se stabilește la inițierea aparatului și care trebuie introdus înainte de a accesa setările, aria peluzei ce trebuie întreținută, reglabil între 50 și 600 de metri pătrați, setare care modifică de fapt timpul de lucru la fiecare tundere, canalul de comunicare cu repetitorul wireless de forma 1010 sau 000, setarea orei, după care se întoarce la meniul inițial, adică aria de lucru. Odată inițiat codul PIN, ecranul pentru modificarea acestuia nu mai apare la derularea meniului. Sunt afișate doar ecranele pentru ajustarea orei, a ariei și a canalului Wi-Fi. Meniul pentru modificarea PIN-ului este ascuns. Pentru modificare este necesar aducerea aparatului într-un ecran de eroare, de exemplu prin scoaterea în afara perimetrului sau prin apăsarea butonului pentru oprirea de urgență. În acest ecran se ține apăsată timp de 10 secunde tasta Start până la afișarea mesajului U107. Când simbolul lacătului este pulsatoriu, aparatul cere introducerea PIN-ului inițial. După validarea codului, la apăsarea tastei OK, este disponibil meniul de schimbare a codului PIN. Acest meniu poate fi identificat prin afișarea simbolului lacăt, însă de această dată nu este pulsatoriu. Acum tastați codul nou, urmat de tasta OK. La repornire, robotul acceptă codul nou 0000. Pentru instalarea aplicației de mobil, scanați codul QR din manual, în acest caz cel pentru Android, și urmați pașii indicați de aplicație. Trebuie să vă conectați la o rețea de 2,4 GHz pentru ca împerecherea cu repetitorul să funcționeze. Nu știu dacă este posibil împerecherea pe rețele de 5 GHz, eu nu am reușit, însă pe cele de 2,4 GHz a mers. După instalarea aplicației este necesară crearea unui cont de utilizator. Pentru a face împerecherea aplicației cu robotul, trebuie să setăm același canal, în acest caz 1010, atât pe robot cât și pe repetitor. Apoi se ține apăsat butonul de pe repetitor până când LED-ul verde se aprinde intermitent. Confirmăm acțiunea în aplicație. Din meniul Wi-Fi al telefonului se alege rețeaua Robot 2 și confirmăm din nou în aplicație. Conectat cu succes. Pentru a accesa funcțiile robotului, trebuie introdus codul PIN. Acum se poate controla robotul de la distanță din orice loc. Tunderea începe cu perimetrul, iar apoi se face în linii drepte cu schimbarea direcției la întâlnirea unui obstacol. Aparatul este prevăzut cu senzor de ploaie. La detectarea apei, tunderea este oprită, iar robotul se întoarce la stația de încărcare. Tunderea poate fi reluată numai după ce apa nu mai este detectată de senzor. Detectarea apei este indicată pe display și în aplicație.